Unde Ari? Unde? Uite păsile, Ari, uite păsile. Le-ai auzit? Mă mai ascult? Da? Na. Stai încolo, du-te încolo să mă cauți după aia. Hai să vedem unde-i. Hai să căutăm. Unde-i? Hai să ne uităm. Unde fi? Tot acolo, poate. Hai să ne uităm dacă o uit. Nu, că nu știu unde știu. Ia, aia. Nu e aici. E după ușă, ia vezi, nu-i? Nu-i. Unde s-a dus acolo? Hai să vedem. Trebuie să găsim. Păi cum? S-a ascunde ea pe noi și noi nu o găsim? Hai. Înainte, așa, după ușă, vezi, nu-i? Nu te-au văzut. Uite după ușă. Acum sperie. Ia vezi, unde-i? Aici, nu-i? Hai să ne uităm, nu-i? Nu? Unde-i? Unde-i fata? Hai găsit-o! Acum ai văzut-o, Ari, hai! Ascultă! Ascund! Unde Ari? Unde Ari, că nu-l văd? Ascunde-te tu, Deli. Unde Ari? Deli, ascunde-te tu. Unde Ari? Hai să căutăm pe Delia, hai să vedem unde să spun Delia. Hai să căutăm. Hai,